No, bună ziua, mai bun și bine v-am găsit la un nou episod de gameplay. O să dăm OK. Aha, da, domnule. Deci au câștigat teroriștii în runda asta, să vedem ce vor face. Serios, bă? Băi, deci ce să... M-a apucat... Bă, ești prost. Nu te înțeleg, Cristian, jură-mă, dar nu te înțeleg. Nu, că ce să... Freestyle, ardeleanul meu, ce mai faci? Bine, se pare că se conectează pe altă hartă acum. Dar nu-i bai. Bună-i. Freestyle, ardeleanule, ce mai faci? Bine, mă, Munteanu. Tu ce? Bă, încerc să mă integrez și eu în jocul ăsta. Acum fac un videoclip pe YouTube, bă. Bravo, mă. Apar și eu, nu? Dar normal, frate. Da, bun, mă. Să pui link-ul undeva, ne? Bă, dacă îmi dai Skype-ul, îți bag. Bă, dacă îmi dai Skype-ul, îți bag link-ul. Hai, Cristian, cu bomba! Seama că am bombă. Ce spui, domnul? Bun! Numai bun! Mulți ani fain, domnule. Uitați, un tatuaj foarte interesant. Dar nu, pe bun, ce s-a întâmplat că mi-au dedicat acolo ce ăstea? Prostia aia, că le rescrie. La ce te referi? Aha! De aici vin domnii cu cagulă pe cap. Tu ești mândru de tine, mă. Nu te au, abia te auzi și nu te înțeleg. Cum n-ai bani, nu mă auzi? Bă, eu te aud perfect. Ok, el mă aude perfect, tu mă auzi întrerupt. Așa se întâmplă cu conexiunile din ziua de astăzi, oameni buni. A dat cu cuțitul, vroiam să le iau, da? E cea mai eficientă armă. Un canibal avem acum. Corect. Da, bă, au 50 de persoane, probleme numai 3 n-au. Am înțeles, așa e. În tine scuze de dreptate, noi mintim. Auzi, salutare tuturor. MTW1ST. Vai, ce nume interesant, domnule. Numai că trebuie descifrat. Bună-i. O să luăm o grenadă pentru că treabă. Așa-i, domnule. Dă-te, mă, de aici. Așa, bun. Numai bine. Am sărit și eu după el, dar ce naiba să fac? Ceau, mă, ceau. Ce mai faci? Bine, tu? No, bun. O murit aici săracul. Bună, bună. Chiar, zi la Vali că... Înseamnă pe Vali, dacă te lasă să schimbi numele. Nu mă lasă, că e singurul și mai joacă altcineva pe el. Anume. Da, dar era Iuria, tot strigă Vali după tine și de fapt nici măcar nu te cheamă Vali. Auziți la domnii ce vorbesc acolo. Credeam că e cineva aici. Așa să vedea. Să vedem unde este. Uită-l pe ăsta, mă. Da, bine. Ceau, mă, ceau. Au. Dar numai bun. Vai ce-și o iau ăștia în freză. Fiecare câte una. Și eu. Și tu, mă, și tu. Suntem doi. Sunteți 4, mă. Unde? 5 de până turbo. Eu m-am pus pe ou aici, pe super. Bă, freestyle, cum te cheamă? Șefa. Ștefan? Aha. Pe mine David. A plecat, treci în greu. Așa e, așa e.
Pe mine mă cheamă Johnny Boss de valoare. Vai, auziți acolo câtă valoare pe domnul ăla. Pistolarul. Oh, dar numai bun. Dar cum naiba mai luat tu de acolo, mă? Ai copil Vine tu, pralea. făcut în propriile Auzi, frumoasă poză aia care ai excremente. Vai, domnul, dar câtă valoare poți să ai tu pe armă. Știi de care poză? Da. Dar știi ce m-ai făcut să fac, nu? Bă, Freeze, dau Skype-ul meu să mi-l dai tu, pateu. Pe ce l-am mai dat? Stai așa. E în consolă, cred. Da. Ah, ok. Lasă că-l bag eu. A pus sunetele astea urâte. Ok. Sau din ceruri. Ali, vrei să scape, de fapt, auzi, Ali, Miruna, vrei să scape sunete? Da. Intră în setări și dezactivează-le. Și nu loc e aici. Dai, scrie pe rog. Auzi de ăla. No, bun. Așa, și le dezactivezi. Wow, ce fain. Nici măcar nu mi-are selectat, vedeți? No, las că e bine. Surf reloaded fixed. Aha. Străbă cerere, da. Adminul costă 5 euro. Vai, câtă hoție, mă. Sondă, mă, nu sondă. Am învățat să scrie. Alea, la vârsta lui, nu care... Păi dar nu mai stricăm mă numele atâta. Lasă-l dracu. Cum trebuie. Corect. Câte flash-uri ăsta în cap. Satular, aha. Îmi place minimapul, vedeți cât de verde este. Ce place? No, bine, numai bun. Tu-ți wall-ul tău. Am avut o plângere la adresa ta. Așa că pe forum o să nu te superi dacă ai un minus. Să știi că te-ai anunțat. Și tu ai avut, domnul, și tu ai avut, dar numai aia asta e important. Lucas! Nu nimă la ea, ai de capul meu, no. Și n-a explodat grenada, mă. Vai, ce scor minunat pot să am. Vă dați și voi seama. Dar numai bun. Așa. Dă acolo grenadă cu valoare. Bună, Vali! Cum faci așa? Cum faci așa, Vali? Vă dați seama. Nu, mă, dar nu mai învie odată echipa asta. Se pare că mai are încă mulți. Cum e ce mergea faci? Aha, bun. Reconectează. Am nicio problemă. Dar niciuna, bă. Băi, de unde umblați, băi, oameni buni, mă? Ăștia s-au dus pe Ciorogârla să vindă. Forum gratis. Nu cât la... Nu știu. Aha, bun. Ce căutăm aici? Bă, dar cât noroc poți să ai, mă, băiatule. E fenomenal. Tu mergi apa în ceață. Așa, pune piatră în piatră, mă. Vezi să nu pui stâncă în stâncă, mă. Ai grijă. Vai cât țin spray-urile în Counter-Strike-ul ăsta. Mă și mir cât țin un spray. Fiți atenți, vedeți? No, bine. Ce zici, mă? Ce-i baiul? Bă, dar pe aia mult vorbești, bă, băiatule. No, bun, numai flash-uri îmi dau ăștia în ochi. Vedeți și voi câte flash-uri vin din direcția asta. Dar numai bun. Stai așa. Bă, dar cum dracu? No, bine. Asta se înțelege. Pe aici sunt o grămadă de stânci pe care vă puteți cocoța și agăța, bineînțeles. Mai ales ăștia cu sniperul. Foarte tare, domnul, da. Auzi, mă, că e cu flash-ul. Da. Bă, da, slab e băiatul ăla. Așa, bun, bun. O stați așa. Aici. No, bine.
Ăsta știe juca, băiatul ăsta, e bun. Unde ești, mă? Unde ești, mă? A, e numai bun, pe el l-am prins. Domnul! Nu mai sta în față, băutule. Da, numai bun, încă un flash primit din... Da, din paradoxal. Bă, tu vezi de unde trag ăștia cu sniperul. Așa râs, domnule, râs că doar tu ai luat pe aia mulți. Dă mai taci, dracu. Băi, ce oameni perverși, mă. Perverși de pe Jilava, mă. Da, mă, și fiind asta umană, mă, ia așa, puteți să-mi ia la mă. Dar toate vine, mă. 30 seconds left. Mai bine pe acolo. Uitați la piscina acolo, ce fain e ăsta. Nu, se pare că nu a fost nici el atent. E aprobat careva schimbarea de... S-a aprobat, dar schimbarea de freză, că ești focalar, domnule. Uitați la canibal cum are. Hai de capul meu. Bă, cum merg, bă, canibalule? No, dă-i, dă-i, mă. Hai că încă n-ai nimerit-o. Vezi că e unul acolo. Serios, mă? No, nu cred. Așa, mulțumesc frumos, domnule, că mi-ai luat apărarea. Numai eu nu am atâta noroc. Serios, mă? Să vedem, e mort? Nu-i mort. Da, poceau, mă, l-am luat, uite ce bună-s. Nu, mă! Ai de capul meu, bă! Dar râzi, mă! Bomba, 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 Edward! Șa-șa! Lucas, ce-i cu scorul ăla, Lucas, la tine? Își bate joc de joc, mă. Ia zi, Lucas, nu să vorbiți doi mici. Zi, Lucas, să te aud. Zi, mă, să te audă! Pe sistem, hai. Hai, frate, tu, bravo! Am văzut că e Lucas la mine, Nu, mă, ăla mare, ăla care ți-o dă cu tare. Bineînțeles, de la băieții ăștia, nu știu de la ce să te aștepți. Vedeți, nu? Nu, dar ce n-ai? Du-te, bă, în pui mei, că ești... Deci chiar domnul ăsta nu mai am nicio... Tu știi de extrapolară vreo aprobare de schimbare de nume? Aha, da. Nu știu nimic. Destul de interesant. Au Vali, nu te iert. Bine. Bine, oameni buni, o să continuăm data viitoare. O să fac o parte a doua din acest iremediabil server pe care nu puteți sta o secundă că vă ia ăla cu AVP-ul, bineînțeles. Aici lângă piscină numai pândare, vedeți? Uitați, canibalul a avut noroc, mai are încă 1 HP, băiatul ăsta are valoare. Deci vă dați seama, la 1 HP să plantați bomba așa, noroc de sus. Intru pe Skype atunci. Intră pe Skype. Ok. Bă, dar ce armă cu valoare am putut să-mi iau și eu. Nu, stai așa. Fiți atenți, no, de ce nu mergi, bă? Stai. De ce nu, mă? Nu mai am bani? Nu se poate. Nu mai am bani, mă. Uitați ăsta. Aha. Da, domnule, ești foarte, foarte interesant. Nu, mă! No, bine. Eu când mă uitam la imaginea asta nu m-a venit așa din spate și s-a uitat la mine ca la fel 2. Votați tot. De ce, mă? De ce? Le dai tu la ăștia șpagă să te voteze, mă? Uitați la admin. S-a bucurat și domnul ăla, măcar atâta, mă. No, bine, oameni buni, aici încheiem. Pentru că domnul ăsta
Nu mai are tupeu să mai tragă, vedeți? Săracul. Bine, oameni buni, cam atât. La revedere!